vă rog să meditați la ce a spus puțin mai devreme și vă rog respectuos să vă cereți scuze pentru ce a spus. Doamne, nu cer scuze lui domnul Prișcă. Deci nu-mi cer scuze, să-și ceară scuze domnul Prișcă. La noi și domnului Prișcă. Nu, domnul Prișcă să-și ceară scuze pentru tot electoratul PSD care ne-au votat, pentru aberațiile care le spuneți domnul Prișcă. Sincer, eu nu mă simt jignit de domnul Stefănescu. Eu mă simt jignită, asta este. Dacă domnul Corin Ștefănescu... Eu mă simt jignit. De ce a spus domnul Prișcă pentru electorat? Ridicați-vă și plecați, vă rog. Dacă mă ridic și plecați. Deci dacă m-ați afară din emisiune, am plecat. Sigur că da. Deci dacă vă ridicați și plecați. Mulțumesc foarte mult. Domnul Prișcă, rămâneți cu doamna Grecu, domnul Prișcă, că susține PNL-ul. Deci. Care mai mult trage. Domnul prefect, vă rog să chemați jandarmeria.